În apropiere de Paralia se află Olimpiaki Aki, o localitate cât și o stațiune turistică foarte frumoasă, cochetă, mică. Aici putem vedea un mic parc în care se poate plimba lumea atât ziua cât și seara. O bancă frumos colorată, sunt mai multe de acest gen prin această localitate, stațiune. Aici se poate vedea cum lumea stă la umbră în momentul când e foarte cald, evident salvamarii. Divertismentul este asigurat în această locație, unde poți face plimbări cu clasicul banana sau parasailing sau alte sporturi cu barca. Avem și un afiș, Poseidon. În această locație este un alt divertisment, mai mult pentru cei mici, o gonflabilă care stă pe mare și cu tot soiul de trambuline, alte minuni. De aici se echipează și evident se merge echipat, nu se duce oricum, sub atenta supraveghere a oamenilor. În această imagine putem să vedem marea, plaja practic a localității Olimpiaki. Este un nisip din punctul meu de vedere ok, foarte fin. Aici se poate vedea barca piraților, foarte multă lume. Noi am fost în luna iulie la cuptor, temperaturile au fost relativ ok, apa foarte caldă, câteodată un pic mai neliniștită, dar a fost bine. Baldachine, șezlonguri. Pentru a sta la șezlong trebuie să facem o consumație. Aici avem o listă cu tarifele. În funcție de zone și de terase variază un pic prețurile, dar undeva la 5 euro aproximativ consumația și era ok. Asta ce se vede aici e o chestie foarte faină și interesantă pentru persoanele cu dizabilități, un scaun care ducea direct în mare. Este o chestie foarte ok, care n-am mai văzut-o în multe locuri. Sunt cabine de schimb, dușuri peste tot. În plimbările mele pe plajă am găsit această ciupercă jeleu. Este o chestie interesantă, inițial am crezut că este altceva, am căutat și eu pe internet. Fauna clasică, pescăruși pe mare. Unul dintre locurile din localitate unde poți închiria scutere. Iată o încercare de dans, de învățare a unui dans grecesc în fața unui hotel. Iată ne ajungi și la viața de noapte. Este cu mult mai puțin decât ce am găsit în Paralia, dar sunt totuși o grămadă de magazine, terase. La acest local mi-a plăcut cum l-au amenajat, au pus chiar și o bicicletă pe perete, foarte frumos din partea lor. Nu are rost să mai spun, noi românii suntem mari consumatori de Grecia, de altfel foarte multă lume de acolo deja știe limba noastră. În momentul când vii direct România sau Sârbia sau ceva de genul ăsta, noi suntem clienți fideli acolo. Pentru cei mai mici există chiar și locuri de distracție de acest gen. Am văzut cam două, am numărat în această localitate.
Iată și un shopping center, ce mi s-a părut interesant că au făcut cu etaj, chiar am fost sus cu liftul. Pentru cine vrea să plece cu ceva aur, argint, există locuri de acest gen, parfumuri. Un magazin mai deosebit, ca să spun așa, chiar am fost în interior să filmez câte ceva. De suveniruri, o grămadă de suveniruri, toate cu mai mult sau mai puțin tematică Grecia, tot felul de chestii, o grămadă puteți găsi aici. O să vă las să vedeți câteva imagini. Locuri pentru mâncat, gyros se vede în această imagine. Lumea, fiind seara, deja a ieșit să mănânce. Unii mai repede, alții mai târziu, oricum undeva până pe la ora 12 noaptea liniștit. Aici un alt loc de joacă, cum am spus, pentru cei mici și cei mari. Un magazin cu specific clar grecesc, mai mult grecesc decât alte minuni ce am mai găsit pe aici, mai din China sau habar n-am. Locuri, iată, meniurile sunt puse pe piedestale unde te poți uita și îți alegi de acolo, evident după aceea intri. Sunt în mai multe limbi, liniștit te poți descurca în engleză. Un papagal. Sigur, sunt și multe marketuri, chiar multe aș spune, de unde poți să-ți cumperi ceva. Iată și un cabinet medical, să spunem. Iarăși magazine, o grămadă de tricouri, mai ales că acum a fost la modă Ronaldo și alții de acest gen. Sunt și struguri, sunt și portocale, sunt și pepeni, tot soiul de ce aveți nevoie găsiți fără probleme, nu trebuie să faceți griji. Euro să fie, aici circulă euro. Cam de aici începe pe faleză, deci practic pe o altă stradă, faleza, adică partea dinspre mare, încep restaurante. În mare parte sunt doar restaurante unde poți să mănânci, acum chiar este mai gol, în alte zile au fost chiar plin. Nu numai să mănânci, poți să și comanzi o băutură, este frumos, chiar plajă. Și ziua poți să comanzi liniștit ceva de mâncat sau mai ales de băut. Pe aici chiar există mai multă lume. Acest local este destinat într-adevăr mai mult cocktailor, băuturilor alcoolice sau sucurilor, de ce nu, tot felul de combinații. Este și cu puțină muzică, după cum se aude, un local mai frumos. Aici este, din punctul meu de vedere, cred că cel mai frumos ca design local, Orca. Mie mi-a plăcut mult cum a fost aranjat, dar destul de gol de fiecare dată. Un iluminat peisagistic a unor pomișori, nu se văd foarte bine, sunt și niște plăci informative și cam asta este localitatea turistică, stațiune Olimpiaki Aki. Și o să încheiem prin această imagine superbă a lunei care se oglindește în apă. Mulțumesc pentru faptul că vizionați videoclipurile mele și o să revenim. La revedere!